de ore fără somn aproape. A, nu, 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 sunt vreo 30 ceva. But still, mi-am găsit cumva prin două cafele aici energia. O să pară că sunt odihnit, dar de fapt să știți că nu sunt. M-a ținut aici pe perfuzie de cafea. Nu știu cum să vă spun. Triggerul pe care mi l-am luat pe băieții ăștia. Flo îl dobară pe Mary. Flo se retrage acum, se duce până lângă Tetris. Îl figurez cei de la echipa Los Cogutos. Și este 1-0 pe train. Sperăm să ajungem. Implicit asta înseamnă că trebuie să ne aducem harta Miraj de partea noastră. White îl dobară pe Devilache. Pe Dark. Bă, chiar mă gândeam de ce zic Devilache. Stați puțin că nici nu se punea problema. E vorba de Darcheville, care tot acolo aproximativ este cu numele Mary. Mizia, da, Mizia, Tommy și cum e să produce de la Los Cogutos, până au obișnuit acum puțin cu numele lor. Fac două fraguri aceștia, rămân totuși ai noștri cu avantajul foarte bine. Reușesc aici cei de la echipa Infinite să-și aducă doi oameni în plus. Momentan este Tommy aici pe... Acesta face save-ul, doar că Raga îl interceptează. Trei fraguri pentru Rășul. Nu s-ar fi văzut datorită acelor flăcări care erau pe jos. Semințe îl dobară pe Mary și Devilache. Respectiv, să știți că probabil o să nu mai încurc eu un cuvinte datorită nesomnului. Eu simt acolo că hype-ul pot să-l aduc, dar sper să nu încurc în vorbe prea mult sau cel puțin în informații. Iată-l pe Semințe, trei fraguri pentru el per total. Atenție mare la Mizia și aruncă flash-ul. Nu se bagă peste cei de la echipa adversă. Și totuși Raga reușește o bang-ul. Amnesia este terminat prin spawn-ul de la CT. Raga îl vede pe Enzo, trage după acesta, preluăm conducerea 2-1 pentru... Și vă aștept cu tot dragii. Iată-i aici pe cei de la Los Cogutos pușând mid-ul. Raga cu ABP-ul va scoate un om, dar nu cred că va reuși mai mult de atât. Să vedem dacă... Da, îl prinde pe Enzo. Sare pentru info. Mamă, m-a ajuns să mă pun pe așa, care m-a luat o amețelă mega ciudată, nu știu de ce. Și parcă, ce tag este KTMS? 3 vs 2, Raga cu PP-ul, ține midul încă o dată. Mnicia este pus la pământ încă o dată. Da, Chetare o... Mamă, are cred că una dintre cele mai mature comunite. Asta a începutul live-ului, băi, ca să nu ne repetăm foarte mult. Mary îl dobară pe Chunky, îl dobară pe Flo, trage foarte bine, doar că Semințe și-a dat drop-ul. Ia tag-ul de la BP-ul care a rămas acolo la tichete. Molly din săritură, foarte bun jump throw al jucătorului pe care l-aveam Tetris. Acum e lovit de o grenadă, dar tot rămâne în viață. Ultimul este White, prins acolo în menghină la sandwich. Da, o să fie random echipele și o să fie în același timp echilibrate. Aruncă un incendiar lângă el de către cei de la Los Cogutos. Și Dragovic deja folosește acolo stickerul cu Infinite și vreau neapărat să folosiți acolo AVP-ul de Archiville a scos pe Flo. Am avut astăzi, dragi prieteni. Mamă, deci... Mamă, George, mă crezi că sunt din toată splendoarea de către cei de la Infinite, dar grijă mare la Mary. Mary direct pe bătaie, dobar pe Chunky. White este următorul, noroc că face fragul playerul nostru. Se duce mai departe, White, foarte bine, White, double kill-ul. Mnijia, pus la pământ, plantează, ține Semințe la distanță mare cu acela ca 47, conturând astfel un număr total de 4 fraguri pentru cei de la Infinite. Dar ce vine să elimina și Flo. Flo, verificare. Și de această dată se face acolo run boost-ul, oare decât... Nu-și fac boost-ul pentru partea superioară, dar nu știu exact, nu prea mai văzut astfel de încercări. Ce au făcut ei? Era un roșu, parcă da. Într-un tricou polo, parcă roșu. Nanoboții care vin să preia controlul lumii și Armagedonul și Maica Tereza și așa mai departe. Acolo Mary doboară pe Flo prin coicpierul său. Enzo scoate pe Chunky. Raga este ultimul, 26 HP doar. Încearcă plantul direct acolo cu smoke-ul aruncat în înaintare. Dar Los cu Guto, zic eu, dau like puțin câte puțin acolo pe accentul moldovenesc aferent. Enzo doboară pe Semințe. Dar ce fel urcă, iarăși urcă acolo pe palat și din păcate face victime adversarul. Flo e prins în Toby de către Amnesia. Avea la dublaj, l-avea pe coicpierul său. Raga la 92 HP. Tommy face pico, se bagă peste Raga. Iată câtă agresivitate din partea lui. Raga bate doi oameni, dar din păcate nu avem camera pe el. 7 la 6, Los Cogutos. Și următoarea, vor avea 200 de euro premii. Nu este...
o întâmplare deodată, sau cum să zic, a one time thing, cum se zice în engleză, dacă permiteți exprimarea. Tamlin și-a dobară pe Chunky, 3 vs 4, se intre către site. E Raga un pic separat de coechipierii săi prin intermediul acelei incendiare aruncată pentru apartamente. Semin se merge în spate, 2 vs 2, mișcător care încearcă să intre mid catwalk, nu reușite să sară cum trebuie. Dar iată-l pe Enzo pușând, din păcate, direct cu AUG-ul. Cât de repede s-a mobilizat acesta, Raga e ultimul cu AWP-ul în site, l-are pe Enzo. Îl vede, acesta era cu cuțitul în mână, încerca difuzul sau 37 secunde și tot Raga trebuie să facă plantul acesta. Se urcă, îl vede Raga, genial! Foarte frumos Raga! 3 eliminări pentru PR-ul nostru. La Enzo, merg pe 4 galiluri, spunea cineva de echipă tractoristă. Ei bine, iată-i aici, Raga Chunky, fac flagul, Raga cu double kill-ul, Flow bate pe de Vilache, pe Darceville, pardon, și este 9-2 pentru Game Agents. Ambele meciuri merg abrupt în momentul de față, la înaintare, cu rundele. Darceville rimnă pe Chunky, vedeți, n-am zis de Vilache. E bine, that's a progress. Raga l-a scos pe Enzo și noroc a făcut picul acolo. Foarte frumos picul lui Raga, este eliminat Tommy, nu mai trebuie să se întoarcă, să elimine pe și pe Archiville. Echipa noastră se bagă peste efectiv, din spre etichetă, ies toți, grijă mare pentru că White Raga se mită sunt low. Îl bat pe Amnesia, ultimul e Barry, foarte bine echipa celor de la Infinite în momentul de față, sperăm că vor putea juca. Și să nu fac o echipă. Enzo aici pușează, iată pe White, a fost pus la pământ. Castori și așa mai departe, vă dați seama că e mega cringe să pui la un nume de echipă. Deci chiar nu știu la ce nume de echipă m-aș putea gândi pentru o echipă care mă reprezintă pe mine. Sau cel puțin care este o echipă a mea. Iată cum ce dar echipa l-a scocută, să fac fraguri acum solitar. Chunky este eliminat în site-ul B și vine ultimul din spate aproape. Semințe, Raga de asemenea. Beavers but the beach ain't one. Se mi se așteaptă acolo la tichete. Darceville a fost eliminat și iată cum echipa Infinite este de forțată să meargă înapoi. Din păcate Semințe pică și rămânem 3 vs 3. Chunky înțeapă foarte bine acolo către Enzo. A fost pus la pământ. Merry curând, va face plantul. A făcut acolo picul și iată pe Tommy cum se îndreaptă către White. Amnesia și cu Merry sunt ultimii doi în viață. Raga îl prinde pe Merry. A făcut picul mult prea agresiv. Bomba fiind plantată, n-avea sens să se bagă aici acolo către conector. Ori era jucător în conector, ori era jucător către short, acolo de unde a și tras jucătorul de la echipa adversă. De echipa adversă, arume, oh, Chunky! E jucător de main AWP și nu știu eu! În momentul de față, și e cam clar echipa sau organizația care se ocupă cel mai mult de parte de social media. Dar bine, au și cu ce să dezvolte datorită organizației, etc, etc. Organizației datorită streamerilor și e ușor să creezi content. 4, foarte bine Game Agents. Chunky dobară pe Darceville actualmente. Mare intercept pe Raga, pasă continuu, Chunky acolo. Hai mai la apă mare. IMM, dă-mi te rog frumos un mesaj pe Discord și vă ajut cu tot dragul. Bine, după aceea, te rog frumos. Enzo, plantul nu este făcut pentru că bomba e picată în spate și cred că o vor întoarce către site-ul B. Poate să plece Mary către B, dar vrea să se bată pe jucător din spate. Iată Flo, rămâne ultimul, 1 vs 3. Bomba ajunge aici în A până la urmă. Taga AVP.
Avem 3 în 4 pentru cei de la Infinite Semințe. 3 eliminări pentru el cu acele pe 9 continuă semințe. 4 kill-uri per total. Pune la pământ întreaga echipă Los Cogutos în aproximație. Ce am cuvintele, nu vine să cred. Mary pare să prindă linia, da, într-adevăr, elimină pe amândoi jucătorii. Și cu toate acestea este ultimul de la Los Cogutos. Raga îl ține cu AWP-ul, îl vede în trecere, încă o dată încasează un headshot, se bate continuu, pune capul la cutii și Mary și așteaptă oaie în spate. Fight, l-a pus la pompă Mary și este 14-10, mamă, dar și până și eu sunt pregătit să intre către site-ul la din conector, un număr de 2 jucători, chiar 3. Și doar ce vi l-a prins pe Chunky, Mary aici cu dreapta, avându-l în dreapta pe Raga, l-a pus la pământ și intrare, ciudă la Los Cogutos a fost foarte bine. Mamă, ce logo am găsit. Am băut o cafea, am băut astăzi dublu shot de, de espresso cu foarte puțin lapte, dar na, cu o gălință de aia de lapte, dar nu-mi stă în fire să beau double shot espresso. White îl bate pe Enzo și avem per total 2-1 om în plus, pardon, semințe chiar face acest avantaj de 2 oameni. A fost prins acolo la mijloc, nu putea să facă prea mult și chiar a fost wallbang de la Darkseville sub efectul flash-ului. Raga cu AWP-ul nu trage, din păcate scoate zoom-ul, rămâne el aici la colț, face pick-ul Darkseville, este Offangle, Raga, e greu pentru el, ba nu e Offangle, pardon, Offangle este Darkseville, corecție. Vine din nou la pic cu scopul pus foarte bine, Raga. Este aici map point pentru Infinite 15 la 3. Deja a câștigat prima hartă. Raga cu AWP-ul așteaptă. Iată, l-a dubărât pe Tommy. A fost da, chiar de la Infinite, dar avem om în palat. Trebuie să-l așteptăm neapărat pe White să vină. Din păcate, semințe ia damage. 26 scapă. Agățat într-un final. Eliminările vin și mult prea târziu iese acolo White. Are doar un empirou cu să facă. Cei de la Los Cogutos să-și aduc runda cu numărul 14. Harta nuke străină fiind de noi, precum un alt continent, dar unele echipe au reușit o performanță bună, au avantajul armelor, cei de la echipa Los Cogutos actualmente. Tommy plantează, White este eliminat, semințe și el probabil ulterior, vine etapul de final, headshot, 15-15, reușesc aducerea overtime. Iată câte pagubă totuși s-a luat de către Darkseville, de către Amnesia, de către Tommy. Trage acolo Tommy, după playerul din partea stângă, cel puțin în ipoteză dacă ar fi acolo. Încearcă să așeze acolo eliminare pentru el în tabelă din nou. White cu AWP-ul în apropierea lui Enzo. L-a eliminat, așteaptă să intre omul în conector. Nu mai joacă agresiv ce de la Los Cogutos, dar trece acesta. Și se aud acum pașii lui Flow. Flow care a fost pus la pământ și acum totul e... Da, l-a pus la pământ pe Cobos pe White și este la Enzo. Pix and Benz, sau mai bine spus Pix. Aveți stânga sus, vă dați seama din interfață, respectiv dreapta sus cu scorul care a fost pe hartă până la acel moment, sau pe harta trecută. White cu AWP-ul prinde pe Amnesia. Raga, foarte frumoasă eliminarea pe Enzo, cu siguranță tras acolo din jungle. La cross va intra cineva de la echipa de la echipa sa la pic, n-a fost nimeni se pare. Bun băieți, se simte foarte clar din vocea mea și din care mă simt eu că nu mai sunt în stare să comentez la capacitatea pe care la care mamă, Chunky, ce flicșa, damn! Ce a făcut acolo? Nu e bine deloc. Nu e bine deloc. Stați să văd ce face. Mersi băieți pentru live, apreciez din suflet. Apreciez din suflet. Nu comentez acum pentru că am 35 de ore fără somn și vorbesc abureli, nu n-are rost. Ori eu fac 100% dedication ca de fiecare dată, ori nu fac deloc. Așa că stăm și ne uităm așa la meci, pur și simplu. Da Cox. Mulțumesc pentru ride, băieți, mulțumesc Cox de asemenea. Și apoi să mă pul din nou. Dar nu-i problemă. Cea puțin stăm să urmărim. Mai ok, Edison.
Nu s-a trimis prima donație, ba da, George, dar n-am ținut. Trei arme, trei arme. Oh vai, oh vai, oh vai, oh vai. Bun, urmează harta a doua. Można było, wiecie. Teraz jednak próba podejścia Chunky celowany. Znowu tutaj pierwsze trafienie zdobyte jest odpowiedź jednak od Marego. Dojazd z pozycji to Miko z trafieniem. Przeciwnik jeszcze w okolicach Heavenu, ale tutaj udaje się fraga wyciągnąć. Okazuje się, że sytuacja to jest 4 na 2. Darszewile tym razem 7 punktów zdrowia, ale frag został zdobyty. A Krasnalczuk od pleców tutaj zachodzi przeciwnika i kończy dzieło zniszczenia dwoma trafieniami od siebie. Dwa. Hai să vorbim un pic de meci, să mai intrăm aici. Păi Filip, nu ții niciun spoiler, bro. Nu te spara, noi suntem pe YouTube. Oamenii, moderatorii de aici rămasem nici solo. Chunky White, bomba e picată, 28 de secunde, nu trebuie să se bată deloc White aici, stă bine, e în interior, da, oh, but damn. Acum îmi dau seama de câtă energie de fapt am nevoie de fapt și câtă energie necesită a face, a comenta cum comentez eu de fapt. Faptul că n-am dormit atât, pur și simplu, nu sunt în stare să comentez cum comentez eu de fapt. Nu sunt în stare să leg cuvintele, nu sunt în stare să... fiu acolo prezent să fac analizez pe măsură ce, uite, nici măcar să vorbesc coerent, pe măsură ce comentez să și fac analiza ca ulterior să vă expun. Doar că e tăiată camera. De asta se pare că nu e. La gaming îți dau un ăștia de civilians și așa mai sătenii. Dar da, și eu sper la upgrade la grafic, mă așteptam la mult mai mult. Și Battlefield urmează. Hai, Battlefield urmează a fi lansat. Anunț. Dar nu e așa zăgălă că ți se pare că e după o hartă. Și pe aici tu... Și uite aici apare, scuze. Sau dacă nu merge, îi cauți aici la mine pe... Bravo, mă, Simințe. Salut, Ionuț, salut.
Da, ce am înțeles că a luat ușor unul de eco, dar uite că... Nu se poate așa ceva, rac. Da, din 2017, Rafael. Hai, Chunky. Bine. Hai. Ai murit. Am zis bine, din greșeală. Hai, Flo. Bun. Come on, Infini. Let's go, let's go, let's go. Mamă, stați că trebuie să rămân... Ha, ok, bravo, băi, Ifrit. Începe harta cu numărul 3 la eu, să încep.